Deci nu știi, mă, muzică de club, a? Nah. Păi și cum o să duci tu viața în lumea? Muritor de foame. Dar tu știi ce să... Dar tu ce să cânti așa? Ce știu eu să cânt? Mie îmi place rock-ul. Roche! Ești mă afară! Ești mă afară! Ești mă! Mamă, ce mai ne fac prost? Green Day! N-ar știți de la Bărbălești, frate meu? O știu pe aia după Amadeus Mozart. Amadeus Mozart! Mă, sânge, a câștigat la bani la viața lui! A avut mai Bach, a avut Pala, a avut Piran de lângă el. Prost. Nu, așa nu. X, din nou. Pentru cei care au rezistat să se uite până acum, vă spunem că toată ideea e că noi vrem să arătăm că avem ceva de spus. Ceva de spus într-un mod pozitiv și satira are locul ei, pentru că asemenea lui Caragiale, dacă nu critici pe cineva, acel cineva poate că nu o să-și dea niciodată seama de ceea ce face. Suntem niște critici de moravuri și da, știu că suntem prea mici pentru asta, dar ne permitem cu cei de vârsta noastră și ne permitem să ne spunem o părere, pentru că ne-am născut în democrație. Dar născut mămăta în democrație? Bă, știi, eu având 35 de ani... Nu l-a născut, mă, ești fan. Ăsta nu s-a născut în democrație, dar a prins democrația mai încolo, știi? Adică știe și el cum e cu datul, cu părerea. Noi ne dăm cu părerea și așteptăm să vă dați și voi cu părerea. Așteptăm să ne înjurați în comentarii. Aia care o să ne înjure în comentarii o să primească un ghiul cu inițiale S, F. Salam Florin. Nu știu ce gândesc. Sau TSF. Te sug frumos. Sau te iubesc Florin Salam. Ne mai gândim. Da. Acum o să fac o scurtă prezentare. Ideea e că ideea cu blogul mi-a venit de la fratele Cano, al cărui vlog o să-l găsiți pe aici pe undeva. Mă simt ca Didi. O să avem vreo 4 categorii. Prima o să fie ironii, în care practic se încadrează și acest clip, pentru că ironizăm. 2. Filozofii, în care eu o să-mi arăt pseudo-talentul, pentru cei care nu știu ce înseamnă pseudo, e de bine, e de mamă. A treia o să fie muzică, în care fratele Cristi și cu mulți alți invitați o să cânte. Și manele, reveniți! Avem nevoie de vizualizări, promitem. Câte manele puteți să înghițiți. Și a patra o să facem și noi niște sketch-uri, niște filmulețe, niște scenetuțe, niște de-astea. Cam atât. Cu categoriile. Suntem o echipă de 3 persoane. Iar de regia noastră se ocupă, poi, de capul meu. Cât ai echipa, mă? Poi, o singură persoană. Deci, a sunat-o deja Steve Jobs să o facă să o convingă să facă design-ul pentru iPhone 7. Da, i-a dat un boost pe mes, dar și erau fain. Și mă, cam atât pentru primul episod, care lungim mai bine. Cam asta e toată ideea. Că suntem niște critici, dar nu criticăm că avem noi școala mare. Deși eu chiar am. Mai am? Da, amândoi. Și cu deja. Și ea o are mare. Dar nu de asta. Că pur și simplu vrem să vă arătăm bețișorul pe care le aveți noi în ochi. Noi avem o bârnă în ochi, dar măcar nu o recunoaștem, știi? Adică noi ne recunoaștem defectele. Și vă lăsăm și pe voi să ne arătați. Acum, pentru tine, cel care te uiți acum la monitor și scripi semințe, mai există o șansă. Lumea, poți să dai X. Chiar tu poți să ajungi un doctor. Noi credem în tine. Și cu asta, lumea, poți să dai X. Pentru ceilalți adolescenți, credem că mai există o șansă. Puteți să faceți tot ce vreți voi. În afară de asta. Asta putem. Puteți să faceți orice vreți voi. Vă așteptăm cu comentarii. Pentru cei care s-au uitat până la finalul clipului, o să primească o măslină. Cei care s-au uitat până la finalul clipului și au și comentat, o să primească un cactus. Cei care s-au uitat până la finalul clipului și ne-au înjurat în comentarii, o să primească delete la comentarii. Și atât. Nasoilor. Bă, ce mă cu atâta haterism pe voi? Pentru cei care s-au uitat la tot clipul și o să-mi dea mie like pe Facebook, ce le dăm?
Pace ție cititorul. Pace ție cititorul. Le dăm un pahar de cinzeac. Da, acum, dacă nu v-am enervat prea tare și dacă nu l-am luat de voi, ne cerem scuze la finalul clipului că ne-am luat de voi. Acest video este un pamflet. Eu n-am avut niciun discurs făcut pentru clipul ăsta. Dacă îmi cade vreo foaie din buzunar, e lista de cumpărături. M-a trimis mama. Ideea e că ne vedem din clipul următor. Și că din clipul următor, nu știu cum ce să fie. S-ar putea să fie o ironie, s-ar putea să fie o filozofie, s-ar putea să fie amândouă. În orice caz o să fie despre aia care au picat bacul. Și despre aia din trauptă. Și despre Funeriu care e un tâmpit. Dacă mă vede domnul Funeriu, îl iubesc și respect. Am încă 2 ani de liceu. Funeriu! Și vreau să-i trec. Și acum, o să rog pe fratele Cristi să iasă din la